cel mai bun burger, cel mai bun chinezesc, cea mai bună shawarma. Mamă, ce bune sunt. Toată lumea mănânc bine de seară că era 00 și 14. Aoleu, mi-aduc aminte, o prostie ordinară. O prostie ordinară, să nu vă luați așa ceva. Ciorba de burtă a venit fără burtă. E mâncare pentru orice moment al zilei. Poți să mănânci când ești beat, poți să mănânci când ești supărat, poți să mănânci după o despărțire, poți să mănânci după iubire, poți să mănânci oricând. 8 mici dolofani, 4 cârnați de fițe, 2 livratori separați au ridicat comanda și nu mi-au adus-o. Probabil le-a fost foame. Minunat! Dacă mai țineți voi minte, v-am propus și v-am zis că o să facem în momentul în care am filmat clipul cu cât te costă să mănânci în București la restaurante, un clip cu un maestru al comenzilor, un guru al comenzilor. Și iată că a venit și momentul să filmăm clipul ăsta. Am reușit să-l prindem liber pe domnul comandeur, domnul Liviuță, da? Așa că urmează să ne povestească toate experiențele lui cu comenzile, ce a plăcut și ce nu i-a plăcut. Începem cu aplicația Taz. Prin aplicația Taz, Liviuța a comandat următoarele. Comanda de astăzi. Așa, dacă puteți să vă aduceți aminte, domnul Liviuță, și o să încerc să-mi aduc aminte. Încet, așa, vă rog. Deci comanda de astăzi a fost Maia Pizza de pe Burebista. O pizza primavera cu 2-4 stagioni. De la Maia Pizza, băi, eu am comandat înainte. Mi-a plăcut foarte mult. Asta de azi nu mi-a plăcut absolut deloc. Drept pentru care mai bine de jumătate i-am trimis-o lui fratele meu direct acasă. Mie mi-a plăcut. La pachet. Cristina, să vedem ce poate să spună despre primavera ei. Să pasă microfonul. Mie mi-a plăcut foarte mult. La început nu mi-am dat seama cam ce poate să ofere, dar cu cât mâncam mai mult, cu atât mi-am dat seama că acești Maia Pizza, sigur s-au uitat la acel serial de pe Netflix special conceput pentru pizza, pentru că blatul era moale, dar totuși crocant. Apoi, ingredientele erau super, super, super fresh, ceea ce îi dădea pizzei exact ceea ce îi trebuie, acel gust nemaipomenit de care să te îndrăgostești. Asta având în vedere că a fost varianta proastă a celor de la Maia Pizza. Îți dai seama cum ar fi varianta premium pe care a încercat-o Liviuță până acum. Mergem în ordine descrescătoare. Am comandat o pizza Diavola și un sos picant foarte bun. Mi-aduc aminte foarte bun. La vremea aia bun. 4 cu sos picant. Bun. Cele 2 dăți în care am comandat. Opa, i-a venit apă în gură. Opa! Cea mai nouă burgerie pe care am descoperit-o în București. Ne-a comandat un spicy burger picant plus cartofi prăjiți cu parmezan și usturoi și pătrunjel. Băi, mi se pare cel mai bun burger din București la ora actuală. Peste toate burgeriile șmechere cu nume de burgerie, evident poți să găsești burgeri foarte buni pe TripAdvisor, Raiffeisen. Fix acolo la Raiffeisen. Pe TripAdvisor sunt locații de astea mai șmechere unde nu sunt specializați în burgeri, dar fac niște burgeri cu adevărat foarte, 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 foarte buni. Game Burger se apropie, nu e atât de gourmet à la carte, dar pentru o burgerie din București, jos pălăria. Chifteaua o gătesc corespunzător. Deci nici foarte bine făcută, nici în sânge, nici cu miros de sânge și de bicarbonat de sodiu. Deci Game Burger, jos pălăria, da. Este cel o mai tare. recomandare. E minunat, da. Trattoria Amelini, cei mai șmecheri și ieftini și șmecheri și tot ce vreți. Pe principiu mâncare gătită, mâncare bună gătită, mâncare bună, ieftină, rapid, caldă. Singura belea s-a întâmplat la un moment dat, ciorba de burtă a venit fără burtă. A venit doar o zeamă albă, chioară, nesărată, ceea ce m-a pus pe gânduri. Ce e asta? Apa asta chioară. Unde-i burta, unde sunt legumele, unde sunt mirodenii și alte porcării. Anyway, una bucată pene arabiata plus una bucată pizza prosciutto e funghi. Deci am mâncat paste cu pizza. Toată lumea mănânc bine de seară. Toată lumea mănânc bine de seară că era 00 și 14 când am comandat.
Vine din nou Trattoria Melini. Avem așa, combo ciorbă de legume cu ostropel de pui, foarte, foarte, foarte bun ostropelul de pui, extraordinar de bun. Și a venit și cu garnitură de piure. Ce bun a fost. Și o ciorbă de văcuță decentă. De obicei o fac mai bună, dar a fost decentă asta. 1+1 pene arabiata. Exact ce ne luăm și noi. Plus 30% reducere ficăției de pui lionezi. Penele arabiata sunt penele alea pe care le mănânc eu de la ei, foarte picante, cu ardeiul tăiat rondele. Ficăției de pui meh. Au fost meh total. Margherita, ciorbă de pui a la grec. Prima dată când am mâncat noi de la Trattoria. Da. Într-o seară. Da. Așa 21 și 16, da. Ei, când a venit ăla că I wanna say something to you. I have... Da. Atunci, da. I got something to say. Ca să știți, suntem și noi de vină cu anumite comenzi de aici. Da, garantat. Am comandat 50% reducere pene arabiata, 50% reducere spaghete AOP, nu niciodată să luați așa. Ceva spaghete cu ulei și pătrunjel. Bune. Not my cup of tea. Da, plus un combo supă de pui cu găluște și șnițel de porc. Extraordinar. Nice. În supă. Șnițel de porc. De fie din toate astea 56 de lei. Da, și la supa de pui cu găluște și șnițel de porc, la șnițelul de porc vine și o salată de something și o porție de cartofi sau piure. Toate în supă, zice? Toate în supă. Chiar sub supă. Popeyes sunt foarte buni, Popeyes. Nou pe piață, super șmecher. Un fel de KFC extraordinar de bun, minunat. Asta mi-aduc aminte, clar. Șaormeria Titan. Mi-am luat 1+1 gratuit șaorma lipie mare, amestec pui vită și berbecuț, plus o cola la 1 litru light. Și a venit? Au venit ambele. Bună e șaorma, prima foarte bună, a doua nu mai mi-a plăcut că am băgat-o la frigider, dracu știe când am mâncat-o. Penghiu Hala Traian. Cel mai bun chinezesc din București. Evident că poți să găsești chinezesc à la carte în toate restaurantele fancy din București. Dar vorbim de casual dinner sau casual lounge. E cel mai bun din punctul meu de vedere. Peste tot ce înseamnă chinezesc de ăsta de stradă, nu de restaurant à la carte. Am luat un pui crocant cu aromă de pește. N-are aromă de pește, e doar un pui în crustă de pesmet cu sosul de soia foarte bun, dulce, foarte șmecher și un orez Yangzhou. Cred că e un orez cu legume. Dacă nu un orez cu ou, dacă nu un orez cu carne. Puii mei Megamol. Dar chiar și se numește puii mei? Da. Și mă sună doamnele de acolo. Suntem de la un puii mei Megamol. Să știți că nu avem cola 0. Putem să vă punem normal sau lime sau ceva. Anyway. Au avut niște promoții pe care le-am comandat des. Summer Edition pui cu mix de gogoși și fructe. O nebunie. Au pui Shanghai cu acea crustă dulce. E cu ananas, portocală sau nebunii de genul ăsta. Mie mi se pare genial. Fabio Pizza. Una din cele mai bune pizza light cu produse proaspete, bune. Cel mai mișto blat italienesc din pizzeriile din București. Din nou, vorbesc de pizzeriile standard, nu de à la carte. E o diferență de la cer la pământ. Au o pizza foarte bună cu zucchini, cu niște brânză și niște mărar pe deasupra. Am uitat cum se numește. Ai de capul meu, genial. Eu îmi comand în plus pepperoni peste. Pizza Ostuni. Sos picant plus o pene prosciutto e funghi. Nu mi-aduc aminte de ce. Foarte multe din comenzile astea sunt comenzi fantomă. Nu. Eu le-am dat, dar mă jur dacă știu cine le-a mâncat. Una din cele mai bune pizza de cartier, Trenta Pizza, se găsește cam pe peste tot prin București. E o pizza ok, mie îmi place teribil. E tipul ăla vechi de pizza, Pizza. Gata, s-a zis tot. Dristor kebab, știe toată lumea. Într-o perioadă, cea mai bună shawarma din București. Într-o perioadă. Cele mai bune sosuri și mai interesanți cartofi prăjiți. Pentru că a venit pandemia și a nebunit sistemul, după cum se vede, sistemul de delivery, adică toată lumea a început să comande, au fost supraîncărcați în tot ce înseamnă comenzi, au început să dea peste ochi, vorbă românească, veche, să scadă calitatea. Scadă calitatea, într-adevăr. Plus, delivery-ul
făcându-se destul de greu, cum nu-mi place să zic, dar asta se întâmplă, mâncarea transpiră în ghiozdanul livratorului, pentru că se produce condens, iar cartofii minunați de la Dristor Kebab devin piure până ajung la mine. Meniu baghetă pui. Am descoperit bagheta pui acum vreo 10 ani de la Dristor. Bagheta de pui e ceva diferit. Și mă uit la tine că ți minte discuția noastră la Dristor, nu? Când ne-am cerut kebab și ea, păi ia baghetă, păi nu că vreau kebab, păi asta e kebabul, păi nu e kebabul, păi ia baghetă, că baghetă fără carne, păi asta e, păi nu că nu vreau, păi dacă asta e, asta a fost o discuție cu femeile și ne-am nușcat în piții până în Dristor. Că exista la plața. Am vrut să mănânc Dristor în Dristor. Și am ieșit în Dristorul ăla și ne-am uitat, vis-a-vis era un Dristor și mai mare. Păi da, și ne-am luat un Dristor mic. De unde nu-i Dristor? N-ați luat de la Dune. Da, mă, că vreau fără carne. Păi asta e, păi nu e kebab, păi nu e kebab. A fost o întreagă afacere acolo. Și oricum, mie mi se pare că știi, mai mâncat shawarma din mai multe părți. Nu ți se pare că asta e mai slim? În ce sens? Mai mică. Da, e cea mai mică shawarma din... Cea mai bună shawarma în momentul de față în București e C&A. Știu că sună ca magazinul de haine, dar e C&A Izvor, e coadă tot timpul noaptea acolo. Pleacă lumea din centrul vechi să țină rând la C&A, la Izvor. Da, fără glumă. Ajunge coada până la Palatul Parlamentului. Chopsticks. E chinezesc de mall, dar nu e chinezesc. E fast food chinezesc. Atât. Bun, dar nu poți să mănânci 2 zile la rând. Ceea ce probabil o să se întâmple aici. Eu v-am zis, dar nu știu ce s-a întâmplat. Nu știu ce, de câte ori am comandat la rând. Spartan Ocean Titan, foarte, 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 foarte bun. Poate unul din cele mai bune meniuri de pui crispy din București. E minunat. Sosul e extraordinar și e unicat în București, ceea ce e jos pălăria. Burger King. Să nu uităm că Burger King în România era doar la plecări internaționale. Trebuia să ții bilet de avion de probabil extern. Cineva a făcut-o. Ca să au făcut. Chiar ofereau niște bilete de-astea undeva la 20 de lei plecat în Ungaria sau undeva pe lângă și te duceai doar să mănânci. Nu. Adevărul interesant. Că la vremea aia probabil te costa mâncatul acolo. Da, dar trebuia să faci check-in-ul ca să te duci să mănânci. M-am ratat avionul. Da, mi se pare incredibil, da. Bine, dar ca marketing a fost mișto marketat pe România. Quality, not my cup of tea. Nu mi-a plăcut nimic de la Burger King. Poate să zică lumea orice, dar nu. Sub KFC, sub McDonald's. Avem așa, popasul cu 8 mici dolofani. 2 ori cartofi prăjiți, 4 cârnați de fițe și încă 2 produse. Eu te cunosc pe tine. Uite și produsele. 4 cârnați de fițe, 2 cârnați de preșcoi și o chiflă. Eu te cunosc pe tine, nu mănânci chiar atât. Nu mănânc chiar atât, garantat. Deci asta e o cinste la un moment dat, clar. Asta mi-o aduc aminte. La 22 și 12, o porție de midi și un suvlachi de porc de la Nikos Greek Taverna. Cred că ultima oară când mi-am comandat de la Nikos Greek Taverna Burebista, am trecut prin spatele restaurantului și am văzut unde își fac aprovizionarea și de unde își ridică băieții cu ghiozdan galben produsele sau ghiozdan roșu, că suntem pe taz. Nu. Și unde doamnele care îmi gătesc midiile pane, care sunt selecții, da? Cu țigara în gură la geamul unde împărțeau sacoșile cu midi pane, da? Și de atunci, adios, Nikos Vertis. Nikos Vertis. La sala Palatului Burebista, la revedere. Uncle John Park Lake mi-a făcut cea mai mare șpârlă, șmecherie ever forever. Cred că asta e comanda. Unde nu mi-au venit produsele pentru că doi livratori separați s-au dus, au ridicat comanda și nu mi-au adus-o. Probabil le-a fost foame. Deci au ridicat produsele de la magazin de 2 ori. Aceeași comandă. Eu discutam cu Uncle John prin intermediul Taz și cu Tazul în paralel. Deci mi-au ridicat comanda 2 livratori diferiți.
Comanda n-a ajuns la mine și eu mă certam cu Tazo și cu Uncle John, care Uncle John a zis, bă, pe a treia eu nu mai dau, pe al treilea nu mai fac. Iar Tazo mi-a dat de la voucher, da. Eu cred că livratorul care ți-a ridicat prima dată A ridicat-o și a doua oră. a zis, el era acolo și avea un tovarăș și a zis, bă, vezi că e unul la Uncle John, dacă o iei, nu se supără. Poți să o mănânci și pe Da, mă, tată. Tu știi ce bun a fost? Ia și tu. Și l-a trimis pe tovarășul lui. Da, incredibil. Mi s-a părut și mi-era foame rău, că eu venisem după... N-ai numele livratorului să-i faci acolo o reclamație. Nu faci tu de asta. Burger Island, o burgerie pe care am încercat-o, sunt niște burgeri mici, bunuți, not bad, not terrible. N-ai mai dat nicio comandă atunci. Cred că am mai comandat, dar... Trattoria Fresca. Cea mai mișto trattorie din București la care am mâncat eu. O atmosferă minunată, cu un meniu senzațional, senzațional, mâncarea incredibil de bună. La preț aș putea să spun $3. Știți cum sunt chestiile alea, că e scumpuț. E între $3 și $4 chiar, aș putea să zic. Sunt niște produse acolo și, nu știu, de 500-600 de lei. Ne-a dus și pe noi odată și pe mine și pe Cristian. Și ne-a făcut odată, ne-ai mai luat și odată ne-ai dus acolo, ne-ai făcut cinste. Când era și Răzvan. Era și Răzvan, da. Păi și odată, am comandat. Am comandat odată, da. Ok. Și mi-am luat eu foarte încrezător o porție de paste carbonara și le-am mâncat cu foarte mare poftă până am venit acasă și mi s-a făcut rău. Și a trebuit să stau un pic, să revin, că eu eram șofer în seara aia. Dar toate seriile. Extrem de bună Trattoria Fresca. Cele mai bune paste pe care le-am mâncat din București, peste alt shift, de exemplu, care e lăudat de toată lumea. Again, paste pentru comandă, nu paste ai mâncat la carte. Și în restaurant, deci nu au fost pentru. Da. McDonald's, un home menu 2. Cred că era perioada în care veniseră ei cu home menu acela de câțiva burgeri, niște cartofi, un pic de cola, niște sosuri. Nice, cred că a avut și reducere, că la 56 de lei erau destul de multe în acel home menu. McDonald's. Ce poți să spui? Mâncare de trecut prin organism. Atât se întâmplă cu mâncarea aia, nu rămâne nimic. E mâncare de suflet, e mâncare pentru orice moment al zilei. Poți să mănânci când ești beat, poți să mănânci când ești supărat, poți să mănânci după o despărțire, poți să mănânci după iubire, poți să mănânci oricând. Bă, bun, McDonald's-ul e bun, dar din nou, e o mâncare care după care nu te alegi cu nimic. Una din cele mai bune burgerii până acum vreo 4-5 ani. South Burger. Acum văd că eu am comandat de la South Burger Unirii, un meniu de Big One. Erau deschiși și undeva pe linia albastră spre Berceni. Acolo au avut ei prima dată locația, extraordinară locație, extraordinară servirea, minunate preparatele atunci. Portogalul Victoriei. Portogalul, un fel de puilajar interesant. Oferă tot felul de chestii, am uitat cum se numeau. Aveau putin bifana, putin, nu știu ce sunt putin, cartofi prăjiți în vremurile astea. Putin. Zic să schimbăm un pic. Putin se numea preparatul lor, care vine cu cartofi prăjiți cu brânză, cartofi prăjiți cu carne de porc, carne de pui, chorizo, and so on. Jos pălăria. Mie mi se pare un fast food extraordinar. Portogalul Char de Gaulle. Da. Același descoperise în Portugalul. Foarte bun. Aveau cartofii pai cei mai buni din București pentru mine la ora aceea. Cred că rămân cei mai buni în continuare. În momentul de față sunt cei mai buni cartofi prăjiți din București, așa după gustul meu. Și sunt foarte, foarte sărați. Sincer să vă spun, de când am mâncat de la ei, n-am mai mâncat de la alții, dar sunt foarte buni. La ora actuală. Pizza Veneția, o trattorie, e un restaurant specific italienesc, dar cu foarte multe preparate mediteraneene, dar nu neapărat italienești. Au niște midi în sos roșu sau sos alb. Minunate. Unele din cele mai bune din București. KFC Orhidea, un hot bucket cu sos de roșii și usturoi. A apăruse sosul de roșii și usturoi de la KFC.
Cred că cea mai bună invenție al KFC-ului de foarte mult timp încoace. Cred că e românească chestia asta. Au amestecat ketchup cu... Din greșeală. Eu n-am încercat-o de frică că e proastă. E foarte bun. Foarte Dar bun. E mai bun ca să sosul de pe la micul, nu să ne luăm noi din Păi Mega. da. Mi-am luat ăla din Mega. Foarte bun? mai bun ca ăla. Da. Ahmad Cuisine. Aici mi-am luat mai multe chestii de la Ahmad Cuisine. Acest lahmacun, fără glumă, e lahmacun, așa se numește. E un fel de lipie cu carne tocată, un sos tradițional al lor de roșii. Extrem de bună. Extrem de bună. Un biryani de pui. Biryani, habar n-am cum se pronunță. Nu mai mi-aduc aminte ce era. Cred că e un orez cu pui. I don't know. Mi-e foame. Și 50% reducere de la o porție de crispy. Și un airan. Cel mai bun kebab Adana l-am mâncat pe Decebal la Cigăscărie. E un restaurant, cred că turcesc, dacă nu mint eu. Foarte bun, foarte bună mâncarea. Din ce am observat eu, bucătarul sau patronul este chiar un turc care se ocupă de tot, adică vine, întreabă-te gâdilă la Orgoliu, e foarte atent cu clientela. Da. Pepper Peppers, când i-am descoperit, mi s-au părut, are you kidding me? Foarte buni. Pentru că erau singurii care spuneau 3 chestii într-o farfurie. Mi s-a părut genial lucrul ăsta. Avea o salată cu sos de miere, o salată dulce foarte bună, aveai pastele alea care erau nice, făcute cu pesto și cu diverse chestii, alea verzi. Ce bune erau. Și aveai puiul. Mamă, ce bune sunt. Da. Jos pălăria pentru Pepper Peppers. Nu, e Pep and Pepper. Beton Resto Bar Floreasca. Ce mi-a luat? Un crispy chicken burger spicy și un blue cheese burger cu jalapenos. Bă, da. Mi-aduc aminte. Da. Beton Resto Bar Floreasca, da. Mai puțin chifteaua de carne. Au o problemă cu rare-ul. Da, rare. Adică să ți-o lase cu gustul de carne de vacă, de vită. Nu e pentru mine. Adică fă un pic să simt. Lasă-mi o moale în interior, într-adevăr, dar prăjește-o mai bine pe afară. Nu mi-o lăsa crudă pe ambele părți. Zici că o bagă la microunde. Sky Food. Vorba ta, cred că și-au schimbat numele între timp. Oferta de luni. Mi-am luat o ciorbă țărănească de pui plus un meniu măcelăresc cu usturoi și cartofi. Mi-aduc aminte. Foarte bune. Mâncare ok. The Bridge. Uite, nu era The Sky, nu era The Bridge. Ăsta e The Bridge. Ăla de la fix, de la Orhidea. Da. O ciorbă rădăuțeană de pui. Un pui la ceaun cu mămăliguță și mușdei. Foarte bun puiul la ceaun cu mămăliguță și mușdei de la The Bridge. Nu știu dacă mai există acum The Bridge. Bun. Mi-aduc aminte bun. Noodle Pack e un fel de chopsticks mai mișto, mai bun. E fast food-ul de la asiatic, din nou, bun. Why not? Bun. Și uite, văd că mi-am luat așa snack Shanghai filet, deci pui Shanghai. Smart Pack creveți. Sunt acei creveți înveliți în rulourile acelea de noodles, ori ei făcuți în tempura. Și Noodle Pack Spring Rolls, probabil niște noodles și cu pachetele de primăvară. Pachetelele de primăvară minunate. Pe peste tot. Oriunde puteți să prindeți pachetele de primăvară, mâncați pachetele de primăvară. În special toamnă. Extraordinar. Am mâncat de la Sopa Dupa mult, după cum se vede. Sopa Dupa. Aveau bageli. Foarte șmecheri făcuți bageli. După care cred că au scumpit totul și și-or fi făcut piața lor. Not my cup of tea anymore. Buns, Burger and Wings București. Ăștia erau undeva la Petrache Poienaru în spate, dacă ți-aduci tu aminte. În momentul acela aveau burgerii extraordinar de bine făcuți. Făceau produsele ca la carte. Super șmecheri, super buni, super gustoși, timp de o lună. După care... Când încep comenzile multe, se strică și calitatea, totul, așa se întâmplă. Restaurant medieval Excalibur. Mi-am luat un gulaș de tabără pe pâine, în pâine. Aoleu, mi-aduc aminte, o prostie ordinară. O prostie ordinară, să nu vă luați așa ceva.
plus gratuit ciorbă țărănească de porc. Ciorba țărănească de porc mi-aduc aminte că nu mi-a venit bună. Deci, pe lângă prostia de gulaș, n-am mâncat nimic. N-a fost bun nimic. Și atunci, te mai întrebi tu de ce eu de fiecare dată comand același lucru? Da. Păi eu îmi permit să fac lucrurile astea. Dacă mi-e foame să mănânc aia să nu-mi placă. La revedere, pizza Stadio Delivery, Lebab, știu că au intrat și ăștia cumva în atenția celor de la TripAdvisor. Au fost în top. Eu mi-am permis 2 cola mi-am permis 2 cola, un siș de pui, chicken, un lahmacun și de la ăștia. Frumos. Și un sticky toffee pudding. Ți-a luat și desert. Ce proastă a fost chestia aia. Mi-am adus aminte. Bă, știți că mie nu mi se face greață. Eu nu vomit. Am vomitat de mult, de când eram copil. Oi, Doamne, ce greață mi se face acum când mă gândesc la chestia asta. De ce mi-am luat 2 cola? Era 2,50 lei cola la doză, dude! Nu găsești nici în Carrefour așa de ieftină. Pâine și vin. Una din cele mai bune pizza pe care le-am mâncat eu în viața mea au venit în formă storă de la Maia. Fină, elegantă, produse proaspete. Nu ca pizza asta. Asta e pizza de aia, de ne place nouă. Foarte delicată, foarte bine gătită. Bă, mi-a plăcut. Da, pâine și vin? Da. Crisp by Suicid. 10 aripioare. De ce râzi? De ce râzi? Suicid? Suicid! Am înțeles, dar sună când zici tu, mai suicid. Scuze. Opa, repetă comanda. What the fuck? Și acum de 6 secunde nu așteptăm că era greșeală. De suicid foarte bun. Mi-am luat meniul 10 aripioare cu spicy, cu cartofi prăjiți și sos de smântână, plus un classic burger. 35 de lei. PFS, dar din nou discutăm de aproape 2020. Da, corect. Japanos recomand pentru sushi, recomand pentru mamă ce lapsus am. Pentru ramen. Bravo pentru ramen. Da, bun. Like Japanos, fără glumă. Eu primesc, pentru că m-am abonat la newsletter, primesc o dată sau de 2 ori pe săptămână 50% reducere. 50% reducere la diverse produse. Ba sushi, ba ramen. Niciodată nu comand, pentru că mi-apare în junk. Dar, bă, da, în loc să dai 300-400 de lei pe o comandă de sushi să saturi 4 persoane, poți să dai doar 200 de lei. Conacul românesc, mamă, îmi vine... De stai, acolo am fost noi, nu? Atunci. Unde am fost? Da. Aripioare de pui crocante plus cartofi prăjiți și o ciorbă de burtă. Avea burtă? Avea burtă. Și eu am burtă. Foarte bun. O scăricică de porc cu cartofi prăjiți. De vară. Nașpa scăricica de porc. Porție mare, nașpa prost gătită, proastă carne. Adică mâncarea la comandă e foarte proastă. Nu știu dacă experiența restaurantului îi mai adaugă ceva la calitate, dar mâncarea comandată este cea mai proastă mâncare. E nașpa. Mai bună mâncarea în restaurant că o face în momentul ăla și ți-o duce? Sau că o transportă și își pierde în calitate? Sau nu o face la fel de bună pe aia pentru comandă și o face mai prost? Asta nu pot să-mi explic niciodată. I-am întrebat pe cei de la Conacul românesc dacă eu am mâncat scăricica în restaurant și mi s-a părut ok. Și asta a fost întrebarea mea. Băi, dacă dau comandă, eu stau aici. Dacă dau comandă, e la fel de bun, la fel de mare porția și la fel de bună? Da. A venit not the same shit. Nu știu dacă e doar în capul meu sau pur și simplu nu e același lucru. Bun, s-a încheiat Taz. Îmi plăcea Food Panda fără glumă. Food Panda au fost cea mai șmecheră aplicație de delivery. Data viitoare ne vedem cu Bolt Food. Eu sunt Gigi Căștuleanu și până data viitoare vă urez poftă bună. Facem acest clip în urma succesului răsunător, după cum a spus Cristina, la seria de pescuit de pe Brațul Tătaru și vrem să vă povestim ce credem noi că am făcut bine și ce credem că am făcut rău, unde putem să îmbunătățim și ce planuri avem pe viitor pe partea de pescuit.